Ei, bună și bine am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi o să fie un episod mai special, deoarece mi-am cumpărat și un Range Rover nou. Deci e nou, are și numere de Germania. O să-mi cumpăr și o casă, de fapt mi-am cumpărat o casă nouă. E în București, chiar acum eram în drum spre București. Și am zis să încep să filmez, pentru că, și cer scuze pentru că n-am mai postat de mult, dar am fost ocupat cu școala și cu teme și chestii trestii. Da, dați și voi acolo un like, un subscribe, alea. Și uitați, cam așa arată interiorul. Deci țiplă, deci n-a mai fost folosit, l-am cumpărat din Germania de la un băiat. A zis că l-a folosit doar câțiva ani, deci practic la mâna a doua, dar e cât de cât nou, adică nu are rugină, nu are defecte, nu are nimic. Deci o să opresc undeva să vă arăt, o să pun pauză până găsesc o parcare. Ok, băieți, am găsit și eu o benzinărie, să opresc aici. Și uitați, cam așa arată mașina. Este un Range Rover Sport, an de fabricație 2017 sau 2017 sau 2018. Uitați, are numere de Germania, Sport, toate opționalele, jante pe 13, nu, pe 18, motor diesel. Uite, acum mi-am amintit și eu să pun niște benzină. Hai că dau și aici cu spatele, mă uit în oglindă. Să nu cumva să... Opa. Dei. Opa, așa. Ok, hai să băgăm și niște benzină. Asta scrie pe partea asta. Băgăm aici. Mamă, 7 lei motorina. Ok, hai că am băgat. Nu știu de cât băgai. O să pun pauză până plătesc. Ok, băieți, am și plătit aici. Urcăm și noi frumos în mașină. Și ne continuăm drumul, că na. Deci chiar îmi plac Range Rover-urile astea. Passatul ăla CC al taică-meu, l-am vândut fix ca să am bani să cumpăr această mașină care mi se pare țiplă, adică uitați, trebuie să dau mai așa, deci uitați cum accelerează. Deci deja am 200 am. Bumul 300 de... Uitați-vă, uitați-vă, 5000 de ture la 330 de km la oră. Mă uimește mașina asta. Deci chiar nu mă așteptam să fie așa de mișto mașina asta. Și mi-a plăcut și culoarea, mai în special culoarea. Și jantele mi-au plăcut că nu e benzină. Nu neapărat, adică n-am ceva cu mașinile pe benzină. Dar na, parcă benzina costă mai mult decât... Wow! Mamă, ce derapează. Așa, deci mi se pare că benzina costă mai mult. Adică am auzit că e 7,90 lei, adică vă dați seama, 8 lei deja motorina, benzina. Motorina e vreo 6-7 lei, cam pe aici. Ok, am ajuns și noi în București aici. Facem și noi stânga aici. Spun și o pauză până ajung în apropierea casei.
Ok, băieți, am ajuns în apropierea casei. După cum vedeți, aici e și un parc. Deci, ai și parc aici. Aici, după câte am înțeles, se face cartier de blocuri, dacă nu mă înșel. De fapt, da, cred că se face cartier de blocuri, habar n-am. Chiar nu știu pe aici, prin București, că am stat mai mult prin Constanța, pe acolo. Și na, oleu. E o casă cam izolată, deci nu prea poate să intre nimeni pe aici. Da, na, o să am și un paznic, cel mai probabil, dar trebuie să angajez. Uitați cum arată casa, deci casa e foarte, foarte mișto. Să parcă și eu aici, să vă arăt și pe interior. Ok. Uite, deci cam așa arată casa. Avem și grădina acolo. Am și piscina aici. Da. Așa. Multă verdeață, brazi. Uitați, cam așa arată și în interior. Aici asta eu o să stau să pun un PS4 aici. Aici e garajul în jos. Aici este camerele de sus. Aici cred că va fi camera mea. Și acolo, nu știu, o cameră de oaspeți. Aici este baia. Și n-a nimic special, ca o casă normală. Mai sus e acoperișul, deci nu prea are rost să vi-l mai arăt, că e un acoperiș normal, gen. Da. Deci, aici o să se încheie și episodul nostru. O să filmez de acum încolo de aici. Dați un like, un subscribe, unele alea și v-am pupat.